Salut toată lumea, eu sunt Denis și el e prietenul meu Adi. Hei! Și azi o să prezentăm un nou ceva ce o să facem noi pe Sam. Am ridicat. Nene. Așa. Alo. Hai da. Deci eu mi-am făcut first person. Mașina de soară. Aia cam. Să vede. Mi-am luat cu Cleo first person și acum să vedem mișto. Care mi-a bubuit. Da, să văd la mine. Mai lăsăm atât. Amă. Așa. Așa. Bă, știi să scrie foilele. A, vedeai benzină, mă? Amu. Exact. Să treci tu first person, bă, Adi. Dai că mi se umple rezervor. Și vreau să vă arăt cum se va vedea când ești bea la volan în realitate. Ha, bă. Da. O să fie o bă, că o să Hai, mă. Hai. Nu vezi că eu merg ca toate bolele. Eu am și first person și am și... Bă, stai bă, că eu trebuie să mă duc să-mi repar mașina. Tu nu văzi. Merge. Bă, contrasens, mergem pe contrasens. A, că ajung mai repede, vă te aștept acolo. La disc. La disc. Ce? What the fuck? Bă, oprește, să nu bere. Da, ascultăm. Gat. Și Adi, ce mai facem? Ce o să facem după aia? Bă, Ce bem? oare pe autostradă și dacă o să vin, o să ne facem ăla. Am revenit, mai pus. Au. Nu beru, că n-am văzut. Stai așa. Așa. Bă, ne întâlnim în bere. În bere, mă? Ne întâlnim în bere. Bă, Aici, nu. Aici. bă, Să știți, dacă intrați aici, numai aici ați dat, că dacă dați de aici, nu o să meargă. Nu de aici o să vă dea banii. Puteți să luați. Eu iau whisky. Eu da... unde Cam bem? ciudat. Bea Pinocchi. Nu ce-o fi aici? Da, ciudat. Bă, Ah, e nu că. Parapet. Păi ce vrei să ții? Scrie drink, D-L-I-N K, spațiu B-E-R. Cum? Bă, hai de capul meu. Uite așa. Ce beau Pinocchi, îți gâgâi. Ce ori beau Pinocchi să mă rog. Eu cred că am gura jos, nu, am gura în ochi și ochiul în gură. Uite-mă cum. Și eu. Ia nu știu care e mai... Ești mai înalt? Bă, ești mai înalt ca mine. Sau poate eu, mai înalt ca tine. Ia mai moleacă. Bă, ești mai înalt ca mine, băgă-mi așa. Hai, dracu, lungan.
Hai că am băut destul. Mi se dă mațele peste cap. Hai, Adi. Da, bă. Să arătăm cum ești beat la volan, în realitate. Hai, bă, Ca ești. să știți, ăsta e episodul 2. 2. 2. 2. Deschide, să rup. Și uite așa se vede când ești beat la volan. Opa! Ce mă cu? Stați așa, stați că e cam greu. Stai. Așa e. Uite așa făceam eu Uite mașina. așa e, face cum e. Țin pe W, vedeți, nu se mișcă mâna. Și uitați cum face. Uite, S-a pui prea la dreapta. ce frumos e geam. Foarte. Uite, prinde suta pe loc. Îmi dai săraca mașină. Ce greu merge. Da. Unde merem? Acum? Păi unde să dormi? Da. Să știți că pe serverul ăsta nu-s prea, cum să spun eu, prea trip de treabă, că cam toți te înjură, intră în tine cu mașina, să pun cu elicopterul și îl pușesc în fața străzii, și când ești pe la volan de-abia mergi. Asta știu eu. Bă, să ne facem să vorbim. Da, bă, să ne facem un Acum să vedem dacă merge ceva. Și cei care vreau să joace cu noi să ne bage la prieteni pe adresele de Skype. Ce mă? Ad level 4. Mie mai trebuie două puncte de respect point și îmi fac level 5. Ce? Mamă, ce beat sunt pe nebun. Bum. Apa. Da. O să dau tot. Să nu spui că erai în mașină. Uite, zici că-ți beat, uite cum alerg. Opa, așa. Bă, dar cum să mergem aici la... Nu, eu nu muncesc aici nici dacă mă bat. Yeah. Ce avem aici de ciordi? Ciordăs. Bă, tu nu mergi. Ca te duci. Ce avem? Facem parkour. Aleluia! N-am pățit nimic. Nici eu. Aleluia! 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 Deci aici să termină episodul acesta, dăm un like, subscribe și abonați-vă!